mai departe. În timpul ăsta, DNA-ul punea pe site-ul său www.pna.ro probabil unul dintre cele mai grele și mai grave cazuri descoperite în ultimii ani. Trimiterea în judecată a omului de afaceri Ioan Niculae, poate cel mai bogat dintre români, poate nu, poate o fi mai bogat ca Țiriac sau nu, asta nu contează. Ceea ce contează în toată povestea asta, e o poveste, să știți, quasi cunoscută presei, pentru că ea a ieșit pe surse, mă rog, a dat și comunicatul DNA-ul ce și ce atunci, unii s-au prins despre ce e vorba, alții nu s-au prins despre ce e vorba. În esență, este vorba despre un om de afaceri care ilustrează al naibii de bine toată povestea asta cu, 1. Fost spion. Domnul Ioan Niculae a lucrat în Departamentul Securității Statului. Ba mai mult decât atât, a lucrat la comerțul ăsta exterior. Deci probabil că a făcut parte din Departamentul Informațiilor Externe. Nu știu dacă e chiar așa sau nu. Acum intru puțin și pe tărâmul speculativ. După Revoluție a fost extrem de ajutat să se îmbogățească, omul nedovedind așa, sau poate o avea un flair extraordinar pe care eu nu l-am dibuit. Să știți că am fost la câteva conferințe de presă și nu mi s-a părut un geniu. Dar sigur, geniile, tocmai de aia le zicem genii, că nu pot fi recunoscute de moriturii precum eu. Domnul Ioan Niculae s-a îmbogățit în acești 25 de ani, folosind de fapt niște pușculițe publice, așa cum a fost fostul ADAS, devenind după aceea Sirom, apoi luând de la statul român, în niște concesiuni foarte favorabile, niște, practic, câmpia română sau bună parte din câmpia română și așa mai departe. La un moment dat, omul s-a apucat să învârtă niște șpăci, pentru că el asta a făcut toată viața lui. Acum el este condamnat la 2 ani și jumătate pentru povestea aia cu Joana și campania electorală. Dar aia făcea el dintotdeauna și toată lumea știa acest lucru. Acum DNA-ul îl dovedește și cu o încercare și o afacere pe care noi o să vă prezentăm imediat, prin care, atenție, nu numai că urmărea să obțină 600 de milioane de euro, dar banii respectivi, riscul cel mai mare era să-i plătim noi. Asta cum? Cu niște șpăci, la niște secretari de stat, niște oameni de afaceri străini și mai apoi, deci asta ați înțeles suma asta, 600 de milioane de euro, sunteți siguri că ați înțeles-o bine? Mai gândiți-vă atât, 600 de milioane de euro înseamnă de 2 ori salariile medicilor din România. Deci salariile medicilor pe 2 ani, atâta înseamnă. Bani pe care omul urma să o obțină printr-un text de lege, printr-o hotărâre de guvern, a guvernului, cred că era Boc la vremea respectivă, da, și după aceea, eventual am fi plătit noi cumva. Haideți să vedeți povestea, implicațiile, atenție, implicațiile externe ale poveștii, pentru că banii se ascundeau prin niște offshore-uri la un moment dat, după care revenim la povestea cu spionii, Chioveși, anticorupția și care pe care. Pentru ca hotărârea de guvern să fie promovată, Ioan Niculae i-ar fi promis omului de afaceri Said Baclini o mită de 2 milioane de euro și unei alte persoane 1 milion de euro. Deși comunicatul DNA nu spune cine este această a doua persoană, presa a dezvăluit anul trecut că ar fi vorba despre Liviu Harbuz, medic veterinar și la vremea respectivă secretar de stat, care în loc să ia șpaga a refuzat-o. La rândul său, fostul președinte al Consiliului Județean Brăila, Gheorghe Buneastancu, urmea să primească 1% din profitul înregistrat de firmele controlate de Ioan Niculae. Un alt lucru care de asemenea nu reiese din comunicatul DNA este dacă altcineva a luat totuși șpaga în locul lui Harbuz. Ministrul Agriculturii de atunci era Ilie Sârbu, socrul viitorului premier Victor Ponta. Potrivit portalului România Curată, atât Ilie Sârbu, dar și Adrian Videanu, fost ministru al economiei, au trecut pe la DNA, fiind și dați ca martori în acest caz. Conform procurorilor DNA, Ioan Niculae ar fi fost interesat ca guvernul Boc să dea în 2009 o hotărâre prin care achiziția de îngrășăminte chimice urma să fie subvenționată. Niculae deținea la momentul respectiv mai multe combinate chimice, așa că ar fi avut de câștigat de pe urma acestei hotărâri uriașa sumă de 600 de milioane de euro. Comisia Europeană s-a opus însă, iar dacă guvernul ar fi continuat procedura, probabil s-ar fi ajuns în situația în care suma ar fi fost plătită de la bugetul de stat. DNA spune că Niculae a cumpărat influență și dacă va fi găsit vinovat, riscă să rămână fără mai multe dintre proprietățile sale. Este vorba despre 43 de terenuri, un complex hotelier și un complex de vinificație în valoare de 2 milioane de euro, toate aparținând complexului Interagro. Nu doar mituirea unor funcționari pentru a obține o legislație favorabilă este acuzația pentru care procurorii DNA l-au trimis pe Ioan Niculae în judecată. Rechizitoriul vorbește și despre un întreg lanț de spălare a banilor cu ajutorul unor firme din offshore. Primul exemplu este din perioada 2008-2009, timp în care Interagro ar fi semnat un contract fictiv de publicitate cu Libarom Agri SRL. Facturi de peste 36 de milioane de lei au fost rulate între cele două firme, facturi care i-au ajutat pe contabilii lui Niculae să evite plata taxelor.
În total, doar din plimbarea banilor între firme în baza unor facturi fictive, Nicolae ar fi prejudiciat statul cu aproape 11,5 milioane de lei TVA neplătit. Alături de Ioan Niculae, procurorii DNA au mai trimis în judecată pe Bunea Stancu, fostul președinte al Consiliului Județean Brăila, Mariana Toncea, fost președinte al Interagro SRL și Viorel Bărac, fost director general în cadrul companiei mamă Interagro SA. Bunea Stancu este deja închis din aprilie anul trecut pentru că a finanțat ilegal campania electorală din 2009 a lui Mircea Joană. În același dosar a fost închis și Ioan Niculae cu o sentință de 2 ani și jumătate de închisoare. Să recapitulăm puțin evenimentele acestei zile. Deci suntem undeva după prânz, mă pregăteam să intru în emisiunea de la radio. Știm că doamna Kövesi a atacat Serviciul de Informații Externe, că a zis suma de 6,7 de milioane de euro prin finanța și că Ioan Niculae a fost trimis în judecată pentru această spumoasă afacere, care s-ar putea să nu fie, sau o fie asta toată, nu știu. În fine, ce nu se potrivește aici? Evident suma. Sechestru pentru Ioan Niculae fiind de doar 11 milioane de lei. Vedeți că este dificil să-i găsești prin străinătate și să faci și să dregi. Deci suspectul de serviciu care se potrivea perfect pe povestea enunțată de Kövesi și avea și profil de securist și tot ce vrei, da? Legături cu serviciile secrete, finanțatori pe la toate partidele din viața lui și din viața mea, deci nu bate cu suma asta. Omul fiind altfel mult mai bogat de atât, da? Povestea abia începe. Al doilea suspect a fost, bineînțeles, cel mai sechestrat suspect din istoria DNA-ului, Dan Adamescu, despre care de asemenea au existat foarte multe povești, mai ales în anii 90 și după aceea, nu știu în ce măsură nu au fost răspândite chiar de el, că omul a fost, de fapt, un acoperit al fostului departament al securității statului. El fiind, de fapt, nu știu dacă este cetățean român. El și-a făcut traiul în RFG, Republica Federală a Germaniei, de la vremea respectivă, după care s-a întors în România. După modelul Niculae a luat și el o parte din ADAS, prin firma Nova Trade, afacerea Astra, care a ajuns în final la DNA și DNA-ul l-a oropsit de tot. Uitați-vă cu ce sumă. 850 de milioane de lei, nu-i ca 600 de milioane de euro, dar ăla n-a apucat să ia pentru că nu s-a mai dat ordonanța respectivă. La Adamescu banii sunt de recuperat, că de la noi toți și de aici și sechestrele astea foarte mari. Am găsit niște informații prin presă că Adamescu ăsta ar avea și el, nu chiar în Franța, ci la Monaco, deci tot acolo, niște apartamente sechestrate cu doar de vreo 5,4 milioane de euro. Iarăși s-ar potrivi subiectul, dar nu se potrivește predicatul. Și în sfârșit au venit seara colegii de la Digi și ne-au ajutat și ne-au zis, doamne, de fapt subiectul este Horia Simu, pentru că ăsta are în Franța, pe Coasta de Azur, mă rog, la Saint-Tropez, are niște vile sechestrate, 2 vile în valoare de 6,7 milioane sau 6,75 sau ceva de felul acesta, milioane de euro. Și de acolo încolo au început să bipăie tot felul de beculețe în capul meu, iar jobul meu este să vă spun noastră la televizor ceea ce gândesc, în măsura în care pot să leg lucrurile, că, vedeți, Horia Simu ăsta fiind de modă mai nouă, el fiind, cred că e de vârsta mea sau ceva de felul, sau poate chiar mai tânăr decât mine, deci are 40 și ceva de ani, a fost bancher, a lucrat într-o mare bancă internațională, după care s-a apucat, a izbucnit afacerea cuprului, cu ce s-a întâmplat pe acolo și așa mai departe, niște nervi la vremea respectivă, ceva ce nu s-a văzut, pe vremea lui Băsescu era chestiunea asta, vă spun. Și niște nervi așa și niște presiuni, povestea săracul Cosmin Gușă, cum îl oropsea Băsescu la telefoane, că să nu mai zică Rareș Bogdan la televizor, domnule, de afacerile lor și așa mai departe, de parcă ăla știa despre ce vorbește. Niște ani mai târziu însă, după ce a plecat Băsescu și după ce au început să cadă lucrurile, zic aproximativ 20 de milioane de euro, pentru că să știți, la el paguba, el este în afacerea ANRP, cu toate retrocedările alea, cu mafiile alea încălcite, de-au început să facă așa pop-up după ce au reușit să îi dibuiască pe unii dintre ei. De fapt, după ce a căzut rețeaua din jurul Elenei Udrea și Dorin Cocoș. După aceea au început ei să se părască între ei și așa s-a ajuns și la Horia Simu ăsta, căruia i-au sechestrat ce i-au găsit. Dar în afară de 2 case pe acolo, deci ei au calculat ce au găsit până acum, DNA-ul, i-au găsit o pagubă de vreo 70 de milioane de euro. I-au găsit prin conturi vreo, nu mai știu, 9 milioane de euro, cu casele alea 7 în rest, ceasuri, tablouri, omul fiind foarte bogat, dar genul acela de bogătaș pe care nu-l găsești cu una, cu două, că nu prea ține banii prin România și avea poate nevoie de niște spioni pe undeva. Bun, în momentul în care
mă rog, eu mai auzim și alte lucruri despre Horia Simu, așa, deci a picat și am înțeles predicatul sau subiectul predicatului 6,7 milioane de euro din declarația doamnei Codruța Kövesi de azi dimineață este Horia Simu, atunci abia am început să fac corelațiile. Pentru că, vedeți noastră, din rețeaua asta cu ANRP-ul mai face parte și Alina Bica. Și mai erau niște informații, dar aici intru foarte tare pe terenul speculativ. Forțat fiind, practic, de conflictul cu SIE, dați-mi poza următoare. Mai erau niște, nu, mai trebuie să mai fie încă o poză în care o avem pe Alina Bica și pe consilierul prezidențial Daniel Moldoveanu. Nu avem? Ei, dacă nu avem, asta a fost. Deci vă spun că legătura practic cu serviciul de informații sau cu zona de informații, să zicem așa, este făcută de fapt de fostul șef al administrației prezidențiale și al comunității de informații din România, care era și consilierul președintelui de atunci, Traian Băsescu, și de acolo încolo lucrurile încep să se lege între ele. Pentru că dacă DNA-ul, mergând pe acest fir, a ajuns la serviciul de informații externe, atunci brusc avem dintr-o dată revelația unui scandal ce se profilează. Nu mă duc mai departe cu speculațiile, pentru că nu stă în caracter să fac astfel de speculații. Poveștile astea cu bani mulți și cu corupție, eu le consider esențiale pentru națiunea noastră, însă astea cu spioni, nu știu cum să vă spun. A venit replica SIE, deci pe la 6 seara așa, comunicat Serviciul de Informații Externe. S-au speriat reporterii acreditați, zice, băi, nu ne dăm seama dacă n-au dat drumul cumva unui draft, pentru că literele sau bucăți din comunicat sunt scrise cu caps, cu litere mari. În momentul în care trimiți un e-mail cu caps, se înțelege că tipi la cineva. Ăsta este codul de limbaj al internauților sau al celor care folosesc calculatorul. O jumătate de oră mai târziu, comunicatul a fost pus și pe site-ul Serviciului de Informații Externe. Eu o să vă citesc câteva pasaje din el. Este o replică dată Codruței Kövesi și șeful DNA. Stai să l-am pe ăla cu Cherecheș deocamdată aici. Așa. L-au arestat și pe Cherecheș de la Baia Mare, cred că scrie deja la noi pe ecran. O să vă dau detalii puțin mai târziu. Deci,